Hai, fă-te una mie, fă-te una mie. Ia. Fă-te. Băi, Zi mă să zic că mai tare, că n-aud, nu s-aude. are dreptate ăsta curban. Da, da. Hai să-l fac de dar nici nu am unit, n-am zis. După tine. Ia-mi bag asta în gheață. De la plăcile. Hă? De la. 15. Aduceți ăștia floricele, seminte, mai mă că mai. Da, mă, seminte să luăm. Că sigur o să spargă. N-ai mă niște floricele, ceva. O să-l povnici și pe așa. Ia, ia, Dar ia. trăim bine. Ia, fii atent. Să știi dacă... Ia, bă. Stai, frate, să vedem și partea a treia. Stai, dracu, te-i cumpăr una din bobă să mergem Ce să fac? Îți bag niște De ce n-ai lăsat-o pe ăsta să ducă la magazin? Stăteai cu noi aici, te uitai la... Hai că nu mai înregistrează, mă, decât 481 de minute. Și poți să duci. Poți să zic că am venit cealaltă pe meu. Ia, eu ating. E fraier dacă nu-i atingi. Uite ce nu era la pământ. Și acum e pământul. Da, pe spate. Ia uite mă. Da, uite, e la ca și în față. Zici cum zboară asta pe YouTube. Ai filmat de la început boarea? Nu. Aproape. Aproape. Tamu, tamu. N-avea dreptate, mă. Gunoiul avea dreptate. Bună, ăsta cu Daita n-avea dreptate. Tu știi unde